Găsesc la un nou episod pe acest canal. Azi, cum v-am promis în primul video, o să facem livrări. Am zis că o să vă arăt în primul video, o să vă arăt cum se livrează în acest joc și cum să faci bani dacă nu vrei să bagi mod pe joc. Acum să tragem frâna de mână și mergem imediat spre unde se livrează. Nu o să mai luăm pe unde o luăm și spre Parks, o să luăm printr-un loc care noi n-am mai mers. Sau ăla e singurul loc, nu mai știu exact, dar în fine. Am schimbat volanul fiindcă nu prea îmi plăcea volanul cu mașina cum arăta, gen volanul șmecher și mașina un Trabant. Și na. Am zis să mai fac o mică schimbare și eu la mașină ca să nu mai fim așa. Da, și am vopsit capota și bara cu lumini. Să dăm pe a doua să se miște cât mai repede mașinița. Da, și în videoul precedent cu bug-uri vreau să vă zic că episodul viitor o să fie cu primul joc. Exact, o să fie cu primul joc, primul video, fiindcă noi primul joc nu ne-am jucat și aș cam vrea să ne jucăm. Așa că următorul video v-am zis o să fie cu primul joc, o să încerc să-l iau cu mod, cu bani și pe acelea dacă nu o să facem livrări și în acel joc. Poate o să facem și noi o serie cu acel joc, cum am făcut cu jocul ăsta, dar nu cam cred că o să facem livrări. Dar în fine, dar uitați, acolo e un pod. Deci, pe viitor o să se mărească harta. Nu știu, dar în fine, mergem. Bine, am luat pe un drum puțin mai lung, sau mai scurt, fiindcă ne vedem casa, lol. Ne vedem casa de unde am pornit episodul, fiindcă pe aici n-am mai fost cu mașina. Bine, am fost off camera, dar vouă nu v-am arătat pe aici. Așa, eu am un nivel foarte... Ați văzut și casa unde liv. Dar de fapt aici e un drum mai scurt, mi se pare. Pe unde am luat-o noi acum. Lol. Așa, o să o luăm pe aici. Bang, bang. Așa. Din păcate n-am făcut 12 abonați până pe 1 martie. Asta e. Acum, na. Ce să fac? Da. Dar am făcut azi 12 abonați cu un mare YouTuber. Bine, nu chiar așa de mare, dar are 300 și ceva de abonați. Ok, Sop este n-am levelul necesar. Sop Attacking Sop level up. Și mie îmi dă dar o sticlă sau deschide-te? Deschide-te. Îmi dă 2 sticle. Le bag în mașină că na. Sau de fapt, lasă, mai bine bag în aici, că de-aia avem și locul acesta liber. Știu că în primul joc era dar această chestie să faci bani. Și bine, și în jocul ăsta, dar acum poți să bagi bani mod. Eu nu
o să mă cam chinuiesc puțin să bag mod pe celălalt, pe prima versiune, că prima versiune de pick-up. Unii ziceau că ăla e primul joc. Nu, ai prima versiune a pick-up-ului, nu e primul joc. Că nu face 20 de jocuri developerul. Ce-am făcut? Nu face 20 de jocuri developerul ca să, nu știu, ar fi tare să zică pick-up 1, pick-up 2, pick-up 3. Nu, dar în fine. O să mergem la shop. Bang, bang. O să dau viteză mare, că n-am mai fost pe filmare cu o viteză foarte mare. Decât mi se pare când vroiam pe acel video care ne duceam noi spre să luăm piese pentru mașină, că nu mai puteam cu acele piese. Așa, dau pe a treia. Bang. V-am promis că o să vă arăt cum se livrează și cum să faci bani în joc fără să bagi mod. Dar eu vă sfătuiesc să luați modul. Aici e Parksul. Nu mergem așa. Eu vă sfătuiesc să vă luați mod, sau dacă vreți să fiți mai corect și să facem, să zicem, să faceți roleplay, puteți să faceți și chestia asta. Dar și în descrierea jocului a zis developerul, poți să faci bani cu pick-up-ul. Înseamnă că la asta s-a referit developerul jocului, că poți să livrezi un joc. Cel mai probabil. În fine. Hai mai repede, trambante, pick-up-ule sau ce ești tu. Bang, bang. Și eu nu știam acest lucru, dar puteai să repari piesele vechi cu surubenița. Dădeai pe fix și gata, reparai piesele vechi. Asta nu știam. Din păcate am aflat de la un prieten care se joacă și el pick-up pe nume Geru XD, îl găsiți în... O să pun aici o poză pe undeva și cu un nou abonat, adică acel YouTuber foarte oarecum mare, cu 392 de abonați sau mai mulți. Chiar destul de mare, mulțumesc că s-a abonat la mine și eu îl urmăresc Deci am câștigat 60 de dolari. LOL, ce tare! Bă, ce tare, am câștigat 60 de dolari, se câștigă bine. Momentan. Dar cred că o să fac un level destul de mare pentru viitor. Că nu știu, poate pentru viitor nu o să mai am banii și până o să bag modul, nu știu. Developerul a destul de recent a lansat un ceva gen cum o să arate motorul nou la o mașină nouă. Dar când o să ne jucăm pe episodul viitor, pick-up, prima versiune de pick-up, noi o să vedem un tir de benzină acolo care nu poți să-i faci nimic. Dar puteai să-l băguiești, să-l faci varză, dar în fine, asta nu e important. Și fix pe acela o să fie nou tir în pick-up, acel tir din prima versiune. O să mergem la parc și aici o să închid acest episod, o să mai cumpăr, nu mai cumpăr nimic, că nu mai am ce să cumpăr. Aici o să închei episodul. V-am lăsat, v-am arătat cum se livrează în acest joc. Din primul episod cu vocea mea de pick-up v-am spus că o să vă arăt. Acum, la revedere!